Dragi privitori, vă salut! Bine ați venit la cea de 104-a ediție a Ochiului Inteligent. Emitem de aici din Chișinău și desigur că vom începe cu subiectul zilei. Este tema corupției în Republica Moldova. Rețelele de socializare au explodat în ultimele 7-8 zile din cauza scandalului de corupție de la Moldața. Este o companie care se ocupă de asigurarea securității zborurilor deasupra teritoriului Republicii Moldova. Adică este o companie destul de importantă. Controlorii de zbor sunt cei care asigură, să zicem așa, caracterul impecabil al zborurilor deasupra Republicii Moldova pentru toate avioanele civile. Și știți foarte bine că din cauza războiului din preajmă deasupra Republicii Moldova zboară mai multe avioane, deoarece ucrainenii nu au posibilitatea să se deplaseze par avion de pe teritoriul lor. Ei vin toți aici în Republica Moldova și zboară în colțurile lumii de la aeroportul sau de pe aeroportul internațional Chișinău. Astfel, un controlor de zbor este cel care asigură corectitudinea acestor zboruri. Eu consider că este o profesie foarte importantă și, din păcate, nu cunoaștem care sunt salariile acestor controlori de zboruri. Am aflat, în schimb, despre salariul pe care îl ridica șeful companiei Moldața și comunicatoarea acestei companii, în care a ridicat în 2025 un salariu de circa 6.000 de euro pe lună, dacă nu greșesc, așa era permisă suma. Și după care, ieri, permise, am aflat că această comunicatoare ridica și de la Guvernul Republicii Moldova, mai bine zis Cancelarea Guvernului, un salariu de 4.000 de euro pe lună, în plus la cei 6.000 pe care îi primea la Moldața, deoarece era responsabilă tot de comunicare pe subiectul integrării europene. Iar acești bani erau plătiți dintr-un fond special, din bani europeni, desigur. Am aflat de asemenea că delegația Uniunii Europene din Republica Moldova a întrerupt contractul cu această persoană după ce în spațiul public a ajuns scandalul de la Moldața. Salariile nesimțite pentru unii responsabili de agenții în ministere din Guvernul Republicii Moldova a fost un subiect exploatat pe larg în campania electorală, nu doar de actualul partid de la guvernare PAS, ci și de alte partide care își doreau să ajungă la putere și au promis să reducă numărul, în primul rând să reducă aceste salarii, în al doilea rând să reducă numărul de agenții care le părea că este extrem de mare. Totul e bine și mai bine pentru că subiectul salariilor nemeritate sau ocupării funcțiilor pe criterii politice și nu în baza unui concurs anunțat în prealabil la care ar fi participat și alte persoane, dar nu știm foarte bine că toate aceste concursuri sunt doar de ochii lumii, pentru că în final, în funcția bănoasă, ajunge acea persoană care trebuie și asta s-a întâmplat dintotdeauna, dar se întâmplă mai cu seamă acum, pe timpul guvernării PAS, care, așa cum la prima vedere pare să fie un partid comunist, de fapt, prin modul său de a acționa, prin modul său de a asigura promovabilitatea în funcții bănoase. Deci un partid autoritar și un partid care nici pe departe nu respectă principiul meritocrației. Deci salariile nemeritate, ele sunt foarte multe. Astăzi am aflat că mai există astfel de persoane și eu cred că șirul dezvăluirilor va continua. La Ministerul Energiei, de exemplu, o secretară de stat a ridicat în 2025 mai mult de 1.000.000 de lei din salariul pe care îl primea ca secretară de stat și din statutul său de membru în Consiliul de Administrare a companiei Moldova Gaz. Dragi privitori, cred că acest scandal ar fi fost poate mai puțin exploziv dacă persoana de la Moldața, care era în funcție de comunicatoare, nu s-ar fi adeverit să fie verișoara dreaptă a președintei Republicii Moldova, Maia Sandu. Cumetrismul, nepotismul nu a fost eradicat și, așa cum au încercat să sară în apărare trolii PAS-ului și cei care susțin orbește și necondiționat partidul de la guvernare,
Au spus că noi aici în Republica Moldova suntem toți cu familii mari, cu verișori, cu metri, insinuind astfel ideea că, de fapt, orice persoană care ar ajunge la putere ar proceda exact la fel. Eu zic că nu este chiar așa. Pentru că în campania electorală și Maia Sandu și partidul său au promis că se vor ghida de criteriile meritocrației, că vor organiza concursuri transparente și așa mai departe. Există un aspect pe care merită să-l luăm în considerare. Reacția la acest scandal de la Moldața și a salariilor nemeritate, care vizează alte rude ale Maiei Sandu, că este vorba de o altă verișoară, de un alt cumnat care ocupă funcții bănoase în zone economice libere, președintele misiunii zone economice libere, soția acestuia era responsabilă într-o altă funcție, exact tot așa de bănoasă. De fapt, e foarte urât acest scandal, pentru că lovește direct în Maia Sandu, acea Maia Sandu care într-o emisiune a spus că ea nu a cunoscut despre atare situații, nu a știut că verișoara ei dreaptă câștigă așa bani. Deci a fost într-o neștire totală și credeți-mă că un astfel de răspuns se pare cel puțin ridicol atunci când ne gândim că, așa precum ne informează sursele de informare deschisă, da? SIS-ul a pus pe masa doamnei președinte Maia Sandu informația precum că acel personaj care a fost promovat în funcție de director a Moldața are niște însemnări false în CV-ul său și de fapt nu posedă nicio diplomă de aviator, așa precum pretindea, precum că ar fi făcut niște studii în Canada, dar, atenție, în favoarea acestui personaj, pe nume Vanghele, care chipurile se prefăcea că este maică, nu era nepotul marelui scriitor, autorul Guguță, dar de fapt a fost un guguță cu nasul lung în stilul lui Pinocchio, pentru că a amăgit toată lumea. Iar acest Guguță Vanghele a fost promovat și a insistat asupra promovării sale zisul deputat prenume Radu Marian. Vă amintesc că a fost și bursier al Fundației Edelweiss Plahotniuc pe timpuri și fratele său, dirijor al Youth Orchestra din Republica Moldova, care este talentat, Adriano Marian. Este talentat băiatul ăla, n-ai ce spune, dar și el și mama lor au fost cumva conectați la vari proiecte finanțate de Guvernul Republicii Moldova, iar anume Radu Marian, el a fost chiar bursierul Fundației Edelweiss. După aceea, peste noapte, a ajuns în echipa PAS, acum a ajuns deputat și el l-a susținut pe acest Guguță Vanghele pentru funcția de director la Moldața, pentru că, vezi, Doamne, au fost prieteni, au copilărit împreună la Poșta Veche. Vai, ce argument nostalgic! A copilărit împreună cu el la Poșta Veche și pentru asta l-a promovat într-o funcție. Apropo, atenție, SIS-ul a avertizat președinția că nu trebuia promovat acest personaj în acea funcție. Deci, eu cred că s-a pornit un bulgăre de omăt la vale și el tot merge și devine tot mai mare și mai mare și mai mare, pentru că în fiecare zi aflăm noi dezvăluiri. Dar să revin la alt aspect, aspectul comunicațional. Ați observat că acele instituții media care erau considerate instituții de curte ale PAS-ului, un fel de jujucățel de curte și care mereu au susținut orbește tot ce spunea Maia Sandu, tot ce spunea PAS-ul, au încercat să justifice, să argumenteze așa cum au putut ei orice gafe și orice greșeli. Acum toate în cor au început să critique scandalul de la Moldața și au început să invoce elemente de corupție și au început să ceară public pe rețelele de socializare, pe site-urile lor media, să ceară socoteală și să ceară de la guvernare să ia măsuri, să-și curețe rândurile, bla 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 și așa mai departe. Să știți că am ceva întrăiți și am trecut prin mai multe campanii electorale. Nu sunt politician de profesie. În politică am ajuns la invitația unui lider de partid. Eu eram profesor universitar. Nu voiam să merg în politică pentru că nu-mi place mai cu seamă viața de partid. În Republica Moldova, din păcate, partidele politice sunt extrem de supuse voinței liderului politic, iar eu sunt o fire totuși liberă atunci când
Mă refer la libertatea de a gândi și de a lua decizii de o manieră rațională și nu oportunistă, dar cumva m-a împins viața spre această activitate politică și când am ajuns în Parlamentul Republicii Moldova, după ce am văzut că toate sesizările mele în adresa instituțiilor statului, atunci când semnalam anumite nereguli de disfuncționalitate ale acestor instituții, toate răspunsurile erau de parcă scrise cu furca pe apă și n-au adus niciun rezultat, niciun răspuns concret, nicio soluție pentru cetățenii care îmi scriau petițiile și în baza cărora am redactat aceste sesizări. Am înțeles că acest stat cu adevărat nu are niciun viitor dacă nu se unește cu România. Deci a fost experiența mea personală și eu am încredere în experiența mea personală. Eu am înțeles că degeaba apar tot felul de partide, de partiduțe care spun că noi vom fi altfel, noi vom merge pe altă cale. De fapt, așa și Lenin spunea, da? Atunci, după ce frate său a fost executat pentru un complot revoluționar pe timpul lui Nicolae al II-lea, Lenin ce a zis? Noi vom merge pe altă cale. Și uite ce nenorocire a construit, a făcut revoluția, lovitura de stat, mai bine zis, din octombrie 1917 și apoi a încercat să construiască socialismul și știm foarte bine ce a ieșit din el. Deci, orice partid ar apărea, el oricum va eșua. Inevitabil va eșua, pentru că Republica Moldova nu are experiență de statalitate, pentru că în Republica Moldova nu poți construi altceva decât o pseudogubernie. Eu mă gândeam cum să o numesc, pseudogubernie, am zis că e patlăgică. Știți de ce patlăgică? În graiul moldovenesc patlăgică înseamnă roșie, da? Roșie, pentru că în povestea lui cu Cipolino, da? El este pedepsit de cine? De bogătașul Pomodor, adică roșia care era tot puternică și dicta în orașul fructelor și legumelor. Uite, în Republica Moldova, ca să nu numim gubernie bananieră, probabil că e mai corect să spunem gubernia patlăgică. Utilizăm și termenul gubernie, care arată încă atașamentul Republicii Moldova față de tot ce înseamnă tradiție rusească gubernială. Tradiție rusească gubernială. Plus, deci patlăgica roșia, pentru că Republica Moldova este un stat agricol, avem pământuri bune de fapt și avem agricultori care mereu protestează, care vor să producă mai mult și mai bine, dar de fapt mereu sunt în pierdere și mereu stau cu mâna întinsă pentru alocații. Iar aceste alocații ar veni imediat dacă Republica Moldova s-ar uni cu România și ne-am pomenit în Uniunea Europeană și ar avea cel puțin bani pentru ca să-și cultive pământurile. Așa am zis și eu, zic că gubernia patlăgică, unde toată lumea minte, toți politicienii mint, pentru că și cei care au ieșit la protest în fața Parlamentului pentru a contesta cumetrismul, nepotismul, salariile extrem de mari ale celor care sunt puși în funcții politic, fie de PAS, fie de PD, Filat, Plahotniuc, Voronin, toți au fost la fel, acum Maia Sandu, toți sunt absolut la fel. Dar și cei care au protestat din opoziție toți sunt din aceeași operă, pentru că ei își doresc să ajungă la putere. Pentru ce? Ca să facă exact la fel. Republica Moldova, alias gubernia patlăgică, a fost creată pentru a prolifera corupția și businessul cu statul. Este unicul business care este imbatabil. Dacă faci business cu statul, acum mai nou primești indemnizații și salarii din fonduri europene, e mai bine, e mai fain, nu? Degeaba, deci nu faci nimic, trăiești undeva în Slovenia, în Ljubljana sau în altă parte și primești bani din vesteria statului. Gubernia patlăgică va exista mereu pe aceste principii corupționale până când nu se va uni cu România în frontiera controlată administrativ pe Nistru. Doar prin unire vom accede la adevăratele reforme pe care Republica Moldova trebuie să le producă, să le facă. Deci cea mai mare și unica reformă acceptabilă, viabilă, este unirea cu România. Unirea cu România. Doar unirea cu România. Acum, desigur că lovitura care a fost dată guvernării PAS și Maia Sandu, să nu credeți că pe mine personal mă bucură. Doamne ferește!
Nu mă bucură ceea ce se întâmplă, pentru că și eu am votat-o pe Maia Sandu, eu nu am votat PAS, că nu am încredere în persoanele care erau pe listă și care au acces în Parlament. Nu, pur și simplu nu am încredere. Maia Sandu cumva insufla o anumită încredere. Dar, după acest scandal, practic, Maia Sandu ajunge și ea la lada de gunoi a istoriei recente a Republicii Moldova. Acum, noi vom asista, atenție, la nașterea unei noi personalități pro-europene, cu un alt partid, dar cu același discurs, care ne va promite mare și sarea și care va zice că noi mergem pe calea integrării europene, cine știe cât vom merge, încă vreo 40-50 de ani înainte, nu se știe cât va dura și războiul din preajmă, pentru că critica la care se dedau astăzi instituțiile media controlate de guvernare, care sunt în serviciul guvernării, anunță o anumită schimbare de paradigmă și această critică se face nu cu permisiunea de la Chișinău, credeți-mă. De undeva vine această permisiune, cu siguranță că vine de undeva de la Bruxelles, de la Berlin, că de acolo se trag sforele pentru ca Republica Moldova să nu se unească cu România. Concluzia pe acest subiect. E urât acest scandal. Acest scandal va îngropa definitiv Partidul PAS și imaginea Maiei Sandu, chiar dacă unii se gândesc că vai, va merge Maia Sandu mai departe în politică, să fie premier și sau să meargă să candideze în România. Domnilor, nu se duce Maia Sandu nicăieri, că nu așteaptă nimeni, nimeni nicăieri nu așteaptă, nici câinii cu niște colaci în coadă nu o așteaptă, pentru că acest scandal, de fapt, i-a jucat festa și ei, ca persoană, ca personaj, dacă doriți. Ea își spune personalitate, probabil, dar nu este decât un personaj, pentru că acest scandal o aruncă încolo, în haita pigmeilor, cei care, până la urmă, se compromit pentru că puterea corupe, repet, inevitabil corupe. În istorie există câteva nume vestite care sunt citate în calitate de lideri pe care puterea nu i-a corupt. Unul din ei este imperatorul roman Marc Aureliu și se spune că el ar fi domnit și ar fi fost foarte corect, dar până la urmă tot și-a numit fiul succesor. Deci l-a numit pe fiul său în calitate de succesor. Și mai este George Washington, care a refuzat să-i fie acordat statutul de imperator, este președintele Statelor Unite, care a fost considerat un lider integru și care nu a acceptat favoruri în urma poziției înalte pe care a ocupat-o. Mai este și o altă istorie foarte interesantă. Unui dictator, să știți că în Roma antică dictatorii erau numiți un fel aleși de senatori. Senatorii, când aveau nevoie să strângă cureaua poporului, alegeau un dictator. Am uitat numele său. E ușor să căutați prin dicționarele de civilizație. Deci omul a fost chemat să fie dictator pentru că imperiul era necăjit de niște barbari care încercau pe la frontierele imperiului să facă probleme și l-au numit dictator. El a domnit 2 săptămâni. În 2 săptămâni i-a distrus pe toți cei care... Deci a distrus dușmanii, a mobilizat armatele, i-a distrus și peste 2 săptămâni, gata, eu mi-am făcut datoria și plec. Nu mai vreau să fiu dictator și domnitor. Și a plecat omul și peste vreo 13 ani, din nou au apărut niște probleme și senatorii iarăși și-au amintit de el și l-au chemat înapoi în calitate de dictator. De data aceasta a rămas 2 săptămâni și jumătate. În 2 săptămâni și jumătate a soluționat problema. După care a plecat și nu s-a mai întors niciodată. Deci sunt exemple, practic, ele nu vin din mitologie, din istoria reală a Imperiului Roman. Iată să știți că în zilele noastre nimeni nu se ridică la nivelul acestor personalități istorice și probabil că am mai auzit și o astfel de o contraargumentare
pe rețele de socializare am citit și foarte, foarte, foarte ridicol a sunat această argumentare, și anume că, uitați-vă ce se face în Statele Unite, uitați-vă Trump ce face, că, aoleu, și-a pus peste tot rude și așa mai departe. Păi da, noi ce suntem, Statele Unite? Noi suntem Statele Unite ale Americii, care, dincolo de faptul că este Trump în vârful administrației Casei Albe, Statele Unite are un sistem întreg care își vede de treabă și merge înainte și niciodată nu vor colapsa. Republica Moldova este o gubernie pătlăgică, așa cum am spus, iată, am găsit în sfârșit metafora potrivită pentru aceste zile scandaloase care s-au iscat în Republica Moldova. Acum, eu sper că toți ortacii și toți trolii din armata PAS, care sunt prin toate grupurile, domnule, și în diasporă, și în toate capitalele europene, PAS și Maia Sandu, numai PAS și Maia Sandu, eu sper că ei au fost guduiți și scuturați, da, sper cu tot din adinsul, pentru că mi-am luat și eu în cap tot felul de blestemuri, că eu critic, că spun nu știu ce, că să nu ating pe nimeni, nolitangere, domnule, nolitangere, nu atingeți cercurile mele, cum a spus Pitagora atunci când își făcea niște calcule și până la urmă a fost omorât, pentru că ea n-au înțeles, barbarii care l-au înconjurat, n-au înțeles ce făcea el acolo, el făcea niște calcule matematice, omul. Și nolitangere este o zicere latinească, adică nu mă atinge, nu mi-atinge cercurile mele. El desena cercuri, patrate, făcea niște calcule, bietul matematician. Așa și ăștia, domnule, să nu atingi PAS, să nu o atingi pe Maia Sandu, este imaculată, este sfântă, este vai, mănâncă o jumătate de ou pe zi, locuiește într-un apartament cu 2 camere, este modestă, super de modestă și nu știe, domnule, nimic despre verișoare, despre verișori. Ea este în turnul de fildeș, ăla cu președinția din mijlocul Chișinăului. E un simbol falic, mă scuzați, dar o clădire e o rușine pentru Republica Moldova. Acolo trebuia făcut un muzeu al primului parlament, ceva acolo. Un muzeu al victimelor comunismului, de exemplu, că ai unde faci acolo, sunt spații. Dar nu, președinție, că mare Republica Moldova, mare gubernie patlăgică, mai avem și noi. Dragi privitori, închidem acest subiect cu scandaluri, cred că vor mai ieși și alte dezvăluiri. Haideți să vedem ce se petrece pe frontul din Ucraina. Războiul a trecut pe teritoriul rusesc. Războiul a trecut nu doar pe teritoriul rusesc. Războiul a apărut și în Moscova, capitala Rusiei. Țineți minte când eu vă spuneam că va arde Moscova. Totul este încă înainte. Abia și-au arătat capabilitățile, rachetele Flamingo, toate tipurile de drone pe care le-a inventat Ucraina, capacitatea inginerească a Ucrainei, dar rămâne Moscova să simtă pe pielea sa ce înseamnă balistică. Acum rușii, toate stațiile de prelucrare, marele rafinării petroliere din Rusia au fost afectate, nu este benzină, Crimea este izolată, a rămas doar podul Kerch și până la urmă podul Kerch va fi aruncat în aer. Crimea nu are benzină și nu doar Crimea, cozile sunt foarte mari pe podul Kerch, lumea vrea să părăsească Crimea și nu poate. Rafinăriile, din cauza faptului că ucrainenii lovesc țintit rafinăriile de petrol, Rusia este în penurie de benzină, însuși Putin a recunoscut-o, Putin sau pseudo-Putin, cine o fi el, într-un interviu pe care l-a dat de vreo 25 de minute. E adevărat că pe site-ul Kremlinului a ajuns în versiunea prescurtată, vreo 6 minute le-au scos, pentru că au fost momente în care Putin s-a bălbâit, a încurcat niște denumiri de localități și așa mai departe. Ei, mă rog, cenzura kremlineză, ce să mai spunem noi, dar deja el a recunoscut că da, Rusia are probleme cu aprovizionarea cu benzina a populației, da, și vor vedea ce vor mai face. Eu mă bucur enorm că Ucraina este într-o ofensivă și asta a recunoscut-o și Casa Albă. Atenție, Trump deja, personal Trump, de vreo 5 ori a spus că Ucraina câștigă. Se pare că această balanță în favoarea Ucrainei s-a și întâmplat. Între timp, Marco Rubio a recunoscut că nu a fost nicio înțelegere în Alaska. Țineți minte că rușii tot făceau referință la faptul că există
un nu știu care spirit de la Anchorage, din Alaska, adică atunci când s-a întâlnit Putin cu Trump. Hai să fim serioși, atunci în rezultatul acestei întâlniri, dacă țineți minte, s-au despărțit, n-a fost nici masă, nici conferință de presă, au tărit după ei jurnaliști, fiecare câte un avion de jurnaliști, n-a fost nicio conferință de presă, câteva minute au ieșit la presă și au plecat. Putin a plecat fără nehrănit, fără suveniruri, cadouri și așa mai departe. Deci nu a existat nicio înțelegere acolo la Anchorage. Și acum Rusia este în derivă, dar mai ascult ce spun propagandiștii ruși. Se pare că ei tot ne sperie cu utilizarea armei nucleare tactice, pentru că unii din ei spun că pe ruși îi așteaptă riscul de atentat la integritatea lor fizică. Adică probabil că acești kremlinezi sunt gata să utilizeze arma nucleară tactică, știind până la urmă că vor primi un răspuns pe măsură, pentru că de data aceasta NATO cu siguranță nu va mai ezita să răspundă așa cum a făcut-o până în prezent. Dragi privitori, Ucraina se răzbună pentru sutele de mii de victime și jertfe în acest război, pentru faptul că în această iarnă Kremlinul fascist a bombardat toate orașele din Ucraina, a lăsat populația civilă din Ucraina fără lumină, fără căldură. Când îi văd pe unii care se dau mari pacifiști pe rețelele de socializare și încep a jeli piruși, vai, mor și de o parte și de alta oameni, până acum n-au murit. Ce a făcut Putler și regimul fascist de la Kremlin iarna aceasta împotriva Ucrainei și toți acești 5 ani de zile, că acest război durează mai mult decât primul război mondial, decât al doilea război mondial. Mor oameni și mai cu seamă carne de tun rusească îi trimite la moarte sigură. Dar cine este vinovat? Cine este vinovat? Nu regimul de la Kremlin, Putin, nu doar Putin. Rușii sunt vinovați. Rusia este vinovată. Atenție! Atunci când spun unii, mai ales opoziția rusească, Putin este vinovat, imediat cum nu va mai fi Putin, vai, totul va fi bine și Rusia viitorului va prospera și se va întoarce la viața ei de altă dată. Nu, dragi privitori, Rusia nu se va mai întoarce curând, poate că niciodată, la ceea ce a fost până în prezent, pentru că Ucraina a demascat așa zisă putere a armatei ruse, care de fapt s-a dovedit a fi o impotență și a regimului de la Kremlin. Propaganda își are rolul său și voi reveni la acest subiect. Iar Rusia, care a făcut o adevărată ofensivă pe toate meridianele lumii în baza a 3 piloni ai săi: ortodoxia rusă, adică credința ortodoxă rusă, cultura rusă, da? Pușkin, Dostoevski, bla bla bla, și povedobesie sau această euforie diabolică pe tema victoriei în cel de-al doilea război mondial, care a fost resuscitată de Putin, apropo. Până la venirea lui Putin nu mai era nimic din victoria asta, că se mai făceau parade, chestii, dar de când venise Putin, el a înțeles că trebuie să pună accentul pe așa ceva și a creat o rețea întreagă de propagandă, așa zisei victorii, de către URSS, dar așa asumă Rusia, de către Rusia în cel de-al doilea război mondial. Nu știm foarte bine cine a asigurat victoria. Victoria au asigurat aliații. Dacă nu era Alianța Occidentală, nu mai era învins nazismul și fascismul, pentru că atacurile sau asalturile cu carne de tun cu care este deprinsă Rusia de-a lungul istoriei, că doar pe asta se bazează istoria Rusiei sau istoria războaielor pe care Rusia le-a dus împotriva vecinilor. Nu mai câștiga, nu mai era niciun fel de victorie. Iată acești 3 piloni, deci ortodoxia rusă, care de fapt este un fundamentalism fascist ortodox, repet, un fundamentalism fascist ortodox, pentru că ortodoxia rusă binecuvântează războiul și toate războaiele pe care le-a dus Rusia, inclusiv împotriva Republicii Moldova la Nistru, inclusiv împotriva Georgiei, împotriva Ceceniei. Deci asta nu este credință. Ei acum prietenesc cu talibanii. Păi s-au înțeles, au o înțelegere foarte bună fundamentaliștii ortodoxi ruși cu talibanii din Afganistan. Iar cultura rusă, vreau să vă spun o chestie pe care trebuie să o cunoașteți.
Toți acești scriitori pe care îi invocă rușii, centrele lor de cultură rusă, Pușkin, Dostoevski și așa mai departe, istoria glorioasă a Rusiei, mai nu știu ce, să știți că niciunul din ei, dar absolut niciunul, puteți să răscoliți toate romanele, cele mai populare, să căutați la toți scriitorii, poeții ruși, cei mai populari, nu veți găsi niciun cuvânt de condamnare a politicii imperiale rusești de a cuceri pământuri străine, de a omorî, de a viola, de a fura, de a răpi, de a se comporta ca niște barbari, deci nici la un scriitor. Și atunci vreau să vă spun un lucru foarte important. Cei care au omorât oamenii în Ucraina, în Bucea, în oricare alte localități, care au violat, au călcat și au dat foc oamenilor, da? Că asta au făcut, și apoi au trecut cu tancurile, cu șenile peste ei, toți au învățat în școli în Rusia și toți l-au studiat pe Dostoevski, pe Pușkin și așa mai departe. Deci toți au avut în programul școlar acești scriitori. Prin urmare, dacă această cultură rusă nu a fost capabilă să îi oprească pe oamenii săi, pe ruși, din crimele pe care le-a înfăptuit, ea nu servește la nimic. Iar, așa cum am spus despre euforia diabolică a victoriei în cel de-al doilea război mondial, asta este o făcătură de marketing politic, geopolitic, care a fost finanțat foarte copios și continuă să fie finanțat, inclusiv pe teritoriul Republicii Moldova. Și acum să trecem la subiectul propagandei de la noi. Dragi privitori, s-a vorbit foarte mult despre războiul hibrid, războiul cognitiv, despre necesitatea combaterii propagandei ruse în Republica Moldova. A fost creat și un centru în 2023 pe nume Patriot, după aia el s-a schimbat deci Stratcom se numește, Comitetul pentru Strategia de Combatere a Dezinformării, așa, prescurtat Stratcom. Acest Stratcom a avut bugete generoase, de la 15 milioane până la 20 de milioane de lei. E greu apropo, să vezi, pentru că nu există transparență. Și aici să deschid o paranteză și să spun, după acest scandal cu salariile nesimțite, eu personal mi-aș dori să văd lista tuturor ministerilor, tuturor agențiilor care sunt în Republica Moldova, că noi până în ziua de azi nu cunoaștem exact câte sunt. Am încercat să fac o triere și o sinteză cu ajutorul inteligenței artificiale, este imposibil. Deci nu există o transparență și o informare corectă, o înțelegere, și cât primesc primele persoane care conduc aceste agenții, care le sunt salariile, care le sunt indemnizațiile, pentru că indemnizațiile pentru parcursul european sunt plătite din bani europeni. Ăștia sunt banii acordați Republicii Moldova, nu doar funcționarilor. Și eu cred că cetățenii ar trebui să știe ce sume reprezintă aceste indemnizații. Revin la Stratcom. Deci ce face Stratcom? El se laudă că a combătut nu știu câte mii de conturi pe TikTok în timpul alegerilor, a raportat aceste conturi și pe alte rețele de socializare. Apropo, vreau să vă spun că și contul meu TikTok a fost raportat. Eu nu cred că el a fost raportat de rușii din Republica Moldova, cred că tot Stratcom s-a ocupat de el. În momentul am urmărit cum am scurte videouri cu un conținut critic la adresa guvernării, videoul este raportat. Păi, cine să-l raporteze? Că nu să-l raporteze rușii, că ei sunt și ei critică guvernarea, numai că dintr-o altă perspectivă. În fine, deci au rapoarte pe site-ul Stratcomului, puteți urmări aceste rapoarte, le citiți, oamenii le-au elaborat ca un fel de ONG, da? Numai că acest Stratcom nu este un ONG, el trebuie să lupte împotriva propagandei. Știm foarte bine care a fost rolul lui Șor și a rețelei Șor în alegerile parlamentare și prezidențiale. Au fost amendați oameni, a fost demascată rețeaua, au fost arestați chiar unii, apoi li s-a dat drumul, au fost amendați, bani au fost returnați, bani au fost returnați, nu este foarte clar, și au fost închise niște canale de televiziune. Și toți bravo, și merge Maia Sandu la Bruxelles și când ia cuvântul în fața instituțiilor europene spune: luați exemplu de la noi, de la Republica Moldova, vai cât de buni suntem în combaterea propagandei ruse, războiul hibrid și războiul cognitiv, vai, suntem atât de buni, dar învățați, vă rog, de la noi.
Acum, dragi privitori, ce să învețe de la Republica Moldova? Că a închis 3 televiziuni și aceste 3 televiziuni au migrat pe YouTube, da? Liber. Stau pe YouTube și emit aceiași jurnaliști, aceiași propagandiști, doar că pe YouTube nu sunt plătiți, de exemplu, din donații, pe care eu, de exemplu, nici nu le-am, că nu vă chem, dați-mi bani pentru ceea ce fac. Nu. Eu fac gratis ceea ce fac voluntariat, pentru că sunt profesor universitar cu o vastă experiență și consider că opiniile mele sunt demne de a fi ascultate. Deci, aceste canale de YouTube, s-a păstrat și TV5, și TV6, și Primul în Moldova, tot canalul lui Șor, toate au migrat pe YouTube. Atenție, nu sunt podcasturi filmate în condiții de apartament sau modeste, sau, nu, cu studiouri, cu echipamente, cu tot ce trebuie, cu oameni plătiți copios în continuare de Moscova, pentru că altfel ei nu ar exista, care subminează tot ce înseamnă românesc și occidental în Republica Moldova și continuă să facă propagandă rusească. Și ei, de fapt, orice știre o prezintă din perspectiva Kremlinului fascist. Cum se luptă împotriva propagandei? Unde este această luptă împotriva propagandei? Sputnik Moldova, el a fost închis atunci cu atâta fas, l-au fugărit pe directorul lor, nu știu ce, dar Sputnikul emite. Ei toți închiriază spații în Chișinău, în clădiri fastuoase, unde închiria nu e atât de ieftină. Acolo își fac emisiunile, de acolo răsună vocea propagandiștilor kremlinezi fasciști și noi fluturăm steagul la Bruxelles, că învățați, domnule, de la Republica Moldova cum combate războiul hibrid. Păi, dar am impresia că ar trebui să le fie rușine celor de la guvernare pentru atare situație. A combate propaganda înseamnă să ai în primul rând o lege antirașism, antiputinism, în baza căreia foarte ușor faci ordine și curățenie, dar această lege nu există, pentru că nu există voință politică. Apropo de voința politică, n-ați observat că de fiecare dată când această guvernare face câte o drăcovenie, precum e asta cu moldața și salariile nemeritate, imediat revine pe subiectul, de exemplu, temelor importante istorice. Uite că s-a depus în Parlament o inițiativă legislativă prin care să fie pedepsit penal negaționismul crimelor staliniste. Apropo de terminologie, fiți foarte atenți. Atunci când spunem crime staliniste, să știți că deseori ne raliem la discursul rusesc, pentru că ei tot așa spun. Noi ar trebui să spunem crimele comunismului. Crimele comunismului, iar acest comunism a luat naștere în Rusia. Rusia este succesoare URSS, Rusia trebuie să poarte răspundere pentru aceste crime ale comunismului și să ne dea despăgubiri. Republica Moldova niciodată nu a cerut despăgubiri Rusiei pentru aceste crime ale comunismului. Și uite că a intrat în Parlament legea cu privire la pedepsire penală a negaționismului, deportărilor și foametei organizate, catalogate drept crimele stalinismului. Ele trebuie catalogate drept genocid și crime ale comunismului. Eu nu zic că era inițiativa. Lasă-i să voteze. Măcar astfel de accidente de corupție care se întâmplă să genereze cât mai multe astfel de inițiative, dar ar fi bună și o lege antirașism care să fie adoptată și în baza ei să fie fugărit și să le fie retras mandatul de deputat la deștea de alte țârdea, ce mai sunt pe acolo la socialiști, același Dodon, care nu doar neagă aceste crime ale comunismului, dar și care au un discurs prorus fățiș, având mandatul de deputat în buzunar. Dragi privitori, țineți minte, în acest haos dezorganizat, pentru că există și haos organizat, în acest haos dezorganizat, doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este salvarea noastră. Nu mă voi referi la criza politică din România, serios mă amuză atunci când văd unii jurnaliști, vai, sau alții, vai, că și România prin ce probleme trece, vai, cu cine să ne unim, dole? România se dezvoltă economic. Doamnelor, domnișoarelor, domnilor, România nu depinde de aceste crize politice. Crizele politice vin și trec, pentru că România este o democrație matură, care a luptat pentru valorile sale democratice.
Iar Republica Moldova este o făcătură, o gubernie pătlăgică, unde mereu vor fi scandaluri corupționale, unde niciodată nu vei obține dreptate în instituțiile judiciare, pentru că și acolo e un dezastru din anumită privință, pe când, unindu-ne cu țara, stabilim aici 3 județe, nord, centru și sud, și gata. Și s-a terminat președinție, parlament, guvern. La numărul de oameni care au mai rămas în Republica Moldova, nu știu dacă ne mai trebuie ceva. Absolut nimic nu ne mai trebuie. Trebuie să ne îngrijim de infrastructura noastră, de educație, de școli, că sunt câte 40 de copii în clasă în Chișinău și primarul ăsta ce bani naiba știe ce face, că și ăsta trebuie fugărit din primărie. Eu nu înțeleg cum astfel de oameni pot să ajungă în fruntea unei primării, cei care l-au votat. Unde le-a fost capul? Și mai sunt din ăștia care îl susțin și astăzi. Clar că îl susțin pentru funcții, fiindcă cetățeanul moldovean este tranzacționalist. El tranzacționează orice și demnitatea o tranzacționează, pentru că alături de Ceban stau și unii foști unioniști. Vezi, Doamne, chipurile unioniști. Asta, domnule, are interdicție de circulație în UE, în Schengen și așa mai departe. A luat și-a pavat tot Chișinăul ăsta se aprinde pavajul. Afară sunt 40 de grade la soare și n-ai unde să te dai la o umbră. Nu există o umbră mergând pe bulevardul Ștefan cel Mare și nu doar aici. A eradicat toți arborii, i-a dezrădăcinată, și-a pus pavaj. Că pavajul importă, nu? Pavaj, să avem pavaj. Nu școli, nu cât mai multe posibilități pentru copii. Pe căldura aceasta nu ai unde să te duci să te răcorești cu un copil. Am în vedere piscinele. Sunt niște prețuri exorbitante. Piscine sunt foarte puține. Piscina asta care a fost reparată din banii guvernului de 18 milioane care sunt în spatele guvernului și a devenit acum piscina Universității de Stat, nu funcționează. 18 milioane au fost băgați acolo. Pistele astea de not sunt foarte scurte, dar în schimb o firmă privată acolo deja exploatează această piscină cu niște prețuri mai scump decât ochii în cap. Deci 45 de minute, 250 de lei pe o pistă de not de 25 de metri. Sunt niște condiții derizorii. Oamenii în vest, în Spania, Franța, în alte țări civilizate, în Italia, trăiesc din plăcere și statul se străduie să creeze toate condițiile pentru ca să le fie bine copiilor, să crească sănătoși, să-și poată petrece vara. La noi nu e așa. La noi totul este aiurea și mereu va fi aiurea atâta timp cât va exista Republica Moldova, gubernia pătlăgică, în calitate de stat independent. Dragi privitori, eu vă doresc toate cele bune și ne mai auzim.